și în mod semnificativ inclusiv în Regatul Unit. N-auzi, băi, omule, numai cu coronavirus, nu te mai poți uita la nimic la televizor. Băga mea șpuna ei să-mi bag, nu mai vezi o televiziune, nu mai vezi nimica. Putule soarele lui Dumnezeu, o să le fut cu coronavirusul, să-mi bag pula în ei. Nu sta așa futu în gură cu coronavirus. Nu te mai poți uita la o știre, nu mai vezi nimic, băi, omule, nu. Băga mea pula în corona, nu o să-mi bag. Au stat așa că rup televizorul, futui soarele, nu o să le fut cu coronavirusul, nu o să le fut așa mâine. Unde te uzi numai de coronavirus, nu? Pe stradă numai poliție, coronavirus, peste tot locul numai coronavirus. Cu le soarele, nu o să le fut cu coronavirus, nu coronavirus. Nu mai poți să vezi nimic la televizor, numai coronavirus. Numai coronele lui Dumnezeu, nu mă să mă put. Numai corona. Nu, coronavirus. Nu, mai băgați pe programele mele coronavirus, futu-vă altarul lui Dumnezeu. Mai băgați coronavirus. Mai băgați coronavirus pe programele mele. Mai poți să vezi un film în ziua de azi. Tu le altarul lui Dumnezeu. Tu le